Poftim? Da. Ok. Arde. Arde. Bă, vezi, am pus Fiole X că văd niște șăpți, știi? Din alea de rapper, cam vreo 7 sau 8. Și m-a sunat azi unul și a zis că mâine să vin să cumpere și 200 de mii, știi? Dau pe 200 de mii. Și nu știu, să văd cât îi vrea. Deci dacă așa donez din banii ăia. M-am scos, nu? Au.